Dragi colegi și colege, vechi și noi, doamnelor și domnilor, înainte de a spune orice altceva, vreau să vă mulțumesc în numele meu și al colegilor mei din Inițiativa România Liberală pentru faptul că ne-ați primit cu brațele deschise. Mă simt dator să mă angajez eu și colegii mei din Inițiativa România Liberală că vom da pe NCCD, partidul nostru, tot ce avem noi mai bun. Idei, experiență, competență, putere de muncă și logistică pentru ca echipa PNCCD să devină cea mai bună echipă a României. Și o vom face nu din oportunism, nu dintr-un calcul politic meschin, ci pentru că simțim că suntem acasă aici în PNCCD. În 1990, atunci când am intrat în politică, nu am făcut-o ca să ajung consilier al premierului României sau în conducerea unui partid politic aflat la guvernare. Am făcut-o precum toți cei din generația mea, generația pieței universității originale, pentru că visam că îmi voi crește copiii într-o țară liberă, prosperă și demnă. Am făcut-o pentru că aveam convingerea că România trebuie să revină la normalitatea din care a fost scoasă de agresiunea comunistă. Și am această convingere și acum. De aceea mă simt acasă, aici, ca membru al Partidului Național Țărănesc Creștin și Democrat, singurul care nu și-a pătat statutul de partid istoric prin compromisuri politicianiste dezonorante, singurul care nu și-a trădat propriile principii și valori de dragul accesului la putere și la resursele țării. Suntem acasă pentru că avem aceleași valori, aceleași principii și aceeași viziune despre viitorul României. Dragi prieteni, trecutul este important și trecutul este important pentru că ne legitimează, pentru că ne-a făcut ceea ce suntem. Dar trecutul este important mai ales pentru viitor. Nu poți construi viitorul dacă îți ignori trecutul, dacă nu vezi din bunele și din relele trecutului. Astăzi, românii vor un proiect pentru țara lor, bazat în primul rând pe eliminarea răului care macină societatea noastră de un sfert de secol. În mod corect, românii identifică sursa acestui rău în clasa politică și în rețeaua de complicități dintre clasa politică și clientela politică. Majoritatea actorilor politici sunt oameni fără convingeri personale, fără competență, fără valori și principii, fără o viziune asupra viitorului României. Partidele politice sunt din construcție, ori prin transformare, simple asocieri de găști, ori de grupuri organizate în stil mafiot, iar toate aceste entități le oferă zilnic românilor un spectacol sinistru, minciuni, reevaluări, promisiuni încălcate, scandal politic permanent. În același timp, în spatele circului televizat, toți, fără excepție, execută același program de guvernare, mâna statului băgată adânc în buzunarul românilor productivi și mâna politicienilor băgată până la cot în visteria statului. Românii activi, românii din generația mea, dar și cei mai tineri decât noi, s-au săturat să gireze o astfel de clasă politică și un asemenea sistem politic. S-au săturat să aleagă răul cel mai mic. Au obosit să-i vadă pe Ponta certându-se cu Băsescu, pe Băsescu cu Antonescu, pe Antonescu cu toți și cu sine însuși. În cele 6 luni scurse de la înființarea Inițiativei România Liberală, și eu și colegii mei am descoperit proporțiile uriașe ale prăpăstiei care se cască astăzi între acești români, pe care noi îi numim românii de dreapta și majoritatea covârșitoare a clasei politice. Românii de dreapta nu mai cred în poveștile pe care le vând politicienii. De prea multe ori, așteptările lor au fost înșelate. Oamenii sunt astăzi rezervați când vine vorba de politicieni și partide. Pretind garanții ferme că lucrurile pe care ei le cer se vor întâmpla în realitate. Pretind, cu alte cuvinte, un nou comportament al clasei politice față de ei personal și față de societate în general. Românii de dreapta sunt românii care produc cea mai mare cantitate de valoare adăugată în această țară și primesc cel mai puțin de la stat și de la clasa politică din fruntea statului. Românii de dreapta nici nu pretind mare lucru. Ei nu stau cu mâna întinsă după pomana statului, nu-și tranzacționează voturile în scopul branșării la resursa publică. Românii de dreapta cer doar două lucruri: să fie lăsați în pace ca să poată să muncească mai bine și ca să trăiască mai bine, precum și instituții ale statului care să-și facă datoria față de plătitorii de taxe și impozite. Mulți români vor să se implice în politică, dar sunt înspăimântați de oferta jalnică pe care așa zisele partide mari le pun pe masă.
găști care se războiesc pentru putere în interiorul partidelor, personaje incompetente și corupte, care au acaparat structurile de conducere ale partidelor și un dezinteres cras față de interesele oamenilor pe care cred că îi reprezintă. De aceea românii de dreapta, care vor o soluție politică nouă, construită altfel decât partidele politice actuale, deschisă, onestă, apropiată de interesele lor. Românii cer o soluție politică prin care să-și poată recupera România lor. Și vă spun un paradox, soluția politică nouă vom fi noi, Partidul Național Țărănesc Creștin Democrat, singurul partid istoric al României. Doamnelor și domnilor, pornim astăzi împreună pe un drum lung și greu. Ne luptăm cu forțe care astăzi ne copleșesc. Armata Roșie a PSD-ului are astăzi țara la dispoziție, cu largul concurs al unui grup incompetent și uneori infracțional organizat, intitulat Conducerea Partidului Național Liberal. În sprijinul acestui mamut politic se află mamuții media, care 24 de ore din 24 acționează ca tribune ale guvernanților. Dreapta este divizată de orgolii și obsesii personale, pentru putere și câteodată și interese meschine. Niciodată după 1990, România nu a fost cuprinsă de un haos politic și de o lipsă de perspectivă mai gravă ca astăzi. Niciodată după 1990, România nu a avut o putere și o opoziție mai slabe calitativ ca astăzi. Ca națiune, trăim o stare de lucruri pentru a cărei îndreptare este de datoria fiecăruia dintre noi să ne bată. În 1990, Partidul Național Țărănesc Creștin Democrat l-a avut pe Corneliu Coposu, omul care le-a propus românilor cel mai bun proiect pentru viitorul României libere, prospere și demne. Astăzi, noi putem avea alături de noi pe milioanele de români întreprinzători, creativi și onești, care țin România pe linia de plutire în ciuda incompetenței și corupției clasei politice. Depinde numai de noi dacă vom reuși să-i convingem să vină lângă Partidul Național Țărănesc Creștin Democrat. Și de aceea trebuie să refuzăm intrarea în jocul demagogic al politicianismului televizat și să le vorbim oamenilor mai puțin despre Ponta, Antonescu și Băsescu și mai mult despre cerințele României reale și despre proiectul nostru pentru România. Românii cunosc o realitate pe care de multe ori avem tendința să o ignorăm. Vorbitul despre Ponta, Băsescu și Antonescu nu crește cifra de afaceri a întreprinzătorului român, nu creează locuri de muncă și nu educă copiii românilor. Noi trebuie să fim aceia care reprezintă pe românii aflați în marea lor majoritate tăcută, astăzi, în opoziție reală cu incompetența și ticăloșia actualei puteri. Noi trebuie să construim alternativa pozitivă la actuala clasă politică. Trebuie de asemenea să refuzăm reconstrucția partidului nostru pe criterii de gașcă și să-i primim lângă noi pe toți cei care vor să-și recupereze România lor. Trebuie să promovăm valoarea autentică și nu impostură gălegioasă. Trebuie să construim și să promovăm proiectul nostru România ta. Iar România ta, proiectul nostru pentru România, construit împreună cu românii pe 3 stâlpi de rezistență, libertatea persoanei, economia liberă și cele 10 porunci, reprezintă cea mai importantă obligație pe care noi asumăm prin renașterea Partidului Național Țărănesc Creștin Democrat. Doamnelor și domnilor, renaștem pentru România ta înseamnă pentru noi toți, indiferent de istoria personală a fiecăruia, nu doar simpla relansare a unui partid politic. Renaștem pentru România ta înseamnă renașterea acelui spirit al verticalității morale, al consecvenței și al curajului care a traversat întreaga istorie a Partidului Național Țărănesc Creștin Democrat. Este acel spirit care în anii 90 a adus lângă PNCCD sute de mii de oameni care, ca și mine, visau la o Românie liberă, prosperă și demnă. În fața acestor oameni și a milioanelor de români care împărtășesc și astăzi aceeași viziune despre viitorul țării, ne angajăm să nu facem niciun compromis de dragul puterii. Ne angajăm să apărăm valorile și principiile noastre, ne angajăm să respectăm proiectul nostru și tot ceea ce le propunem românilor. Astăzi poate că părem mici, puțini și slabi. Cu siguranță însă vom deveni foarte repede puternici dacă vom respecta aceste angajamente, dacă vom rămâne în spiritul lui Iuliu Maniu, Ion Mihalache și Corneliu Coposu. În acest spirit vom învinge. Așa să ne ajute Dumnezeu. Vă mulțumesc!